Salutare! După cum știți, eu am fost în camping și acolo nu prea am avut ocazia să am o îngrijire corectă a tenului, așa că tenul meu are nevoie de hidratare și vreau să vă prezint un produs elixir, un ulei care conține un mix de 15 uleiuri. Eu am avut o sticluță de asta și înainte să intru la duș mi-am făcut o mască de păr, pentru că acest ulei este universal, este pentru păr, pentru piele, pentru corp, se poate folosi pentru păr înainte de spălat părul cu jumătate de oră, ca o mască. Se poate folosi pentru la fel pentru păr, pe părul uscat, pentru vârfuri, pentru a nu fi electrizat, el arată așa. Se poate de folosit pentru cuticule, pentru coate, pentru genunchi, pentru călcâi, pentru orice piele uscată. De aceea este un ulei elixir, este un ulei uscat. Și chiar și aici, pe sticluță, scrie că poate fi folosit în multiple feluri. Pentru un tratament pre-șamponare se pune acest ulei pe scalp și se lasă pentru 30 de minute, după care se spală foarte bine cu șampon și balsam. Putem să-l folosim ca un tratament de finish, punem una-două picături între palme și îl aplicăm pe vârful părului, ca apoi să fie recomandat și pentru piele. Se pune o picătură ca o masăre dimineața și seara pe față, gât și decolteu pentru cei care au pielea foarte uscată, ca un tratament. Să avem grijă să nu contactăm cu ochii și să păstrăm departe de copii ca orice produs. Deci, pentru ca eu să-mi hidratez pielea tenului care nu prea a avut așa, deci funcționează așa. Deci am avut un produs de ăsta, el are 25 de ml, l-am avut din luna decembrie, de când s-a deschis farmacia aici pe UK și uite că suntem la sfârșitul lui iulie și mie mi-a ajuns, așa. Îmi pun două picături în palmă și îl încălzim bine și îmi las acest ulei pe față pe noapte să acționeze pentru o hidratare mai intensă, pentru că eu am fost 2 zile la mare, chiar dacă am folosit protecția solară, oricum pielea vieții necesită o extra hidratare. Dacă sunteți curioși despre acest ulei elixir, vă rog să-mi scrieți în comentarii sau în privat. O seară frumoasă!